Uitați numai ce mi-a adus moșu. Chestia asta, o vrăbiuță care cântă noaptea singură, fără să-i fac absolut nimic, și mă trezește și dimineața. Uitați numai cum face. Face ca o vrăbiuță din aia, din pădure. Știți voi de care. Scrieți în comentarii ce v-a adus moșu. Eu anul ăsta nu prea am fost cu minte și mi-a adus doar chestia asta. Hei, salut, eu sunt Amasico și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să vorbim despre body modification. Da, ți-a auzit bine, o să vorbim despre oameni care își modifică corpul, își pun tot felul de piercing-uri și așa mai departe, își fac tatuaje în ochi sau își pun piercing în limbă. Bro, în limbă! Dacă vă place acest videoclip, apăsați pe butonul de like, nu știu, dacă vreți să mă susțineți. Chiar aș fi bucuros să strângem 2-3.000 de like-uri la acest videoclip. Și vreau să vă spun că mulți dintre acești oameni o fac doar ca să se simtă mai bine în corpul lor sau o fac pentru a fi mai liber, pentru că sunt oameni, gândiți-vă că sunt oameni care nu se simt în corpul lor fericiți, gen, și fac tot felul de modificări. Dar astăzi o să vorbim ceva despre o persoană mai cunoscută, unde am făcut și eu un videoclip pe TikTok despre această persoană. Această persoană s-a dus prea departe cu modificările lui corporale și chiar dacă stau și mă gândesc noaptea și ziua și oricând, dacă acești oameni, nu știu, au sentimente sau dacă simt ceva, gen ok, eu simt ceva în acest moment dacă pun mâna pe mine, nu la chestia asta mă referam. Ăsta este proiectul Black Alien, așa arăta el înainte, acum ceva timp. Și visul lui a fost dintotdeauna să fie o reptilă, un alien, un black alien, adică o creatură din aia, nu știu dacă o găsești aici pe pământ, dar o găsești undeva pe altă planetă, cred. El are un plan perfect cum își modifică corpul și aici nu mă refer atunci când, deci am nasul prea mare și mă duc la doctor să-l fac mai ascuțit sau mai mare, mă rog, sau când ai urechile așa și vrei să ți le faci așa sau vrei să-ți faci ceva cu buzele. Nu, tipul ăsta deja exagerează, bro, you know? Tipul ăsta își modifică unele chestii la extrem, la ceva ce nu cred că o să te aștepți niciodată, ci la ceea ce o să vedem noi astăzi. Acum ceva timp el și-a tăiat două degete de la mână, gen să ca mâna lui să arate ca o gheară, ca o găină, gen, ok, mă rog, nu ca o găină, gen, și-a tăiat aceste două degete de aici și le are doar pe astea trei. Bro, gen, ai mai putea pune mâna pe ceva când le-a... Ok, dar nu cred că ai mai avea forță, nu? Doar cu astea trei să faci... La cealaltă mână încă le mai are pe cele cinci, dar cred că pe viitor vrea să le taie și pe celelalte, dar să le aibă ceva gen așa, să fie ca niște gheare. Și unghiile lui și le-a făcut tot așa, și-a pus unghii gen și le-a făcut așa ascuțite. Și-a tăiat buza de jos și și-a pus un plastic aici jos. Și în acel plastic e transparent, gen, și îi se văd dinții. Și în acel plastic are un lichid, un lichid albastru, bro. Ah, tu șaizi, nici nu-mi imaginez cum să ai chestia aia în buze. Ce, nu știu, m-ar deranja, bro, să am chestia aia. Și nu numai asta, și-a tăiat și buza superioară, gen, de aici de sus. Și-a tăiat-o într-o formă doar aia din stânga sau dreapta, cred. Și și-a tăiat-o și puțin aia de jos, cred, nu? Și gen, a spus într-un videoclip că nu prea mai poate vorbi. Îmi dau seama că, gen, tu vorbești mult cu buzele, cu limba. Dar și-a tăiat și limba. Da, și-a tăiat limba în două. Și nu numai asta, și-a și vopsit-o în verde, nu? În verde și-a vopsit-o. Gen, ești cu... limba tăiată cu
buzele tăiate și îmi dau seama că nu mai poți vorbi, nu? Gen, dacă aș vorbi eu acum fără buze. Bună ziua, ce faceți? Hei, salut, eu stați la șenia, la negație. Breu, nici nu-mi dau seama cum se poate așa ceva. Și-a tăiat și urechile, gen chestiile astea aici din față. Și le-a dat jos, gen omul s-a gândit oricum, deranjează și nu se întâmplă absolut nimic, deci le taie. Și nu numai asta, și-a tăiat și nasul. Gen, de aici l-a tăiat tot, absolut tot. Să-ți tai nasul, au. Dar nu numai asta, și-a tăiat și coastele. Deci pur și simplu el nu mai are coaste și le-a dat jos, mă rog, nu știu. Pupilele lui sunt tatuate complet cu negru pentru totdeauna. Deci n-are negru în ochi. Dar gen mai poate vedea, deoarece și-a tatuat doar pupilele. Gen chestia asta albă pe care o vedeți aici, la mine, da? Tot corpul lui e tatuat, gen cu niște linii stânga-dreapta, stânga-dreapta, nu știu ce semnifică chestia asta. Dar nu numai asta, are mai multe modificări, mai are și plantate și silicoane în mâini, pe față aici, pe cap, gen, ca să aibă ca un fel de corn, mă rog, și tot felul de modificări pe care și le-a făcut treptat. Și tu credeai că ai auzit tot ceea ce vrea încă să-și facă? Nu, acum ce o să auzi, o să rămâi șocat, deoarece el vrea să-și ambuteze picioarele. Deja îmi vine rău. Vrea să le înlocuiască cu aceste picioare de robot, you know? Ok, acum stau și mă gândesc dacă încă mai e sănătos la... Ok, cred că nu vreau să judec sau o persoană, mă rog. Bro, cum să-ți amputezi picioarele și să-ți pui unele de robot? Adică, ai mai putea merge sau, nu știu, pe pagina lui de Instagram, unde are aproape 1 milion de urmăritori, spune că este încă la 37% din proiectul său. Acolo, pe Instagram, ne arată toate modificările pe care le face la corpul lui și sunt foarte mulți fani de al lui care îl susțin. E normal să susții așa ceva? Ok, și eu îl urmăresc pe Instagram, dar bro, de ce îl urmăresc? Îl urmăresc doar ca să-i văd finalul și asta o fac și alții, cred. Îl urmăresc, îl susțin pentru a-i vedea finalul când o să ajungă la 100%. Ok, deci el își strânge toți banii pe care îi face de pe Instagram, social media și așa mai departe, îi strânge și ce face, pleacă în Mexic, acolo unde își face toate modificările, deoarece în altă parte nu ai unde să-ți faci aceste modificări, gen. În Mexic îți poți face aceste modificări, adică e legală chestia asta, dar în alte țări nu ai putea să-ți faci aceste chestii, adică să-ți modifici corpul, să-ți-l sacrifici, să-ți-l omori, cum aș spune așa. Dar acolo, dacă ai bani, poți să-ți faci orice. Știu că în multe țări aceste chestii pe care le faci la corpul tău sunt ilegale. De exemplu, în Franța e ilegal să-ți modifici corpul, să-l sacrifici și așa mai departe. Dar, cum am înțeles, acolo în Mexic poți să-ți faci orice. Deci dacă la un doctor vrei, îi spui vreau să-mi tai mâna de aici, chiar dacă e sănătoasă, acolo poți face, bro. Adică care doctor normal îți ambutează piciorul sau mâna când vede că e sănătoasă, bro? Adică sunt oameni care ar da orice să vadă, adică să poată meargă sau să poată lua ceva cu o mână pentru că nu au mâini. Sunt oameni care suferă pentru chestia asta și atenție acum. Când ajunge la 100% vrea să-și înlocuiască pielea cu metal. Cu metal? Cum e posibil așa ceva? Adică
Să-ți dai pielea de pe tine și să o înlocuiești cu metal, nu cred că e posibil așa ceva, gen... Nu, adică... Bro... Ai muri, cred, adică nu știu dacă ar... Nu știu dacă ajunge la 100% la cum arată în acest moment și la ce mai vrea să-și facă. Cu asta am vrut să vă arăt ce puteți vedea așa în societatea noastră. Deci sunt fel și fel de chestii la care nici nu mă așteptam vreodată că o să le văd. Cam atât a fost cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Dacă vă puteți apăsați pe butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Eu merg la sun pentru că mi-ajunge. Ciao.